Amin. Drept măritor creștin, Mântuitorul nostru Iisus Hristos, în numeroase rânduri, a vorbit despre împărăția sa și despre modul în care omul poate să o obțină. În Evanghelia de duminica trecută, în duminica 12-a după Cuvântul Duhului Sfânt, am aflat că cel care vrea să intre în împărăția lui Dumnezeu trebuie să se dezlipească, în special de bogății, dar și de toate lucrurile lumești, și să se unească, să se alipească cu Hristos, să-i urmeze pe Hristos. În duminica a 11-a, după pogorârea Duhului Sfânt, acum două duminici în urmă, am aflat că dacă vrem să intrăm în împărăția lui Dumnezeu, trebuie să iertăm din suflet celor care ne-au greșit, pentru ca și Dumnezeu să ne ierte nouă. Ei bine, ne întrebăm de ce omul nu poate să ierte. Nu poate să ierte din cauza mândriei și din cauza nerecunoștinței lui. Că nu aduce mulțumire lui Dumnezeu pentru darurile pe care i le-a dat. Nerecunoștința, spune Sfântul Nicolae Vehmirovic, că este cel mai urât lucru de pe pământ. Și întreabă Sfântul ce poate să fie mai urât decât să ascunzi binele pe care altul ți-l face, să-l tăgăduiești atunci când ți se descoperă, să răsplătești cinstea cu necinste, mila cu nemilostivire și bunătatea cu batjocură și răutate. Nerecunoștința este păcatul care pune un văl pe ochii sufletești, care aduc un întuneric pe vederea duhovnicească, care ne desparte pe noi de Dumnezeu și ne aruncă în iad. Ori tocmai pentru a nu intra în iad, pentru a le arăta oamenilor despre gravitatea acestui păcat, Mântuitorul Hristos, în numeroase rânduri, aduce laudă și mulțumire lui Dumnezeu. Atunci când vin la el doi ucenici de-a Sfântului Ioan Botezătorul, Mântuitorul Hristos își descoperă dumnezeirea sa prin arătarea lucrărilor sale minunate, atunci ridică ochii către cer și spune: slavă ție, Doamne, că a ascuns acestea de cei înțelepți și le-a descoperit pruncilor. De asemenea, înainte de a înmulți pâinile și pești, ridică la fel ochii către cer și mulțumește lui Dumnezeu. De asemenea, atunci când stă în fața peșterii mormânt al lui Lazar, cel a patra zi din morți înviat, ridică ochii către cer și spune: mulțumesc ție, Doamne, că m-ai ascultat, nu pentru mine, ci pentru ei, ca să se slăvească puterea ta. Iar Sfinții Apostoli, văzând atâtea ori pe Mântuitorul Hristos că mulțumește și îl binecuvintează pe Dumnezeu, la rândul lor îi mulțumesc lui Dumnezeu, și avem din Cartea Faptele Apostolilor, capitolul 2, versetul 47, erau în toată vremea, se spune despre Sfinții Apostoli, că erau în toată vremea în biserică, lăudând și binecuvântând pe Dumnezeu. De asemenea, Sfântul Apostol Pavel le scrie efesenilor că îi mulțumește lui Dumnezeu pentru voi în toate, în capitolul 1 al Epistolei către Efeseni, și de asemenea tot pentru ei, sau tot lor, le acordă, le aduce îndemnul de a fi mulțumitori întru toate. Ei bine, văzând că Mântuitorul Hristos și Sfinții Apostoli au dus laudă și mulțumire lui Dumnezeu, Biserica a împrumutat această mare virtute a recunoștinței, astfel încât nu este slujbă fără de care să nu existe laudă și binecuvântare în ea.
Nici o slujbă drept muritor creștin nu începe decât cu binecuvântat este Dumnezeul nostru sau binecuvântat este împărăția Tatălui și al Fiului și al Sfântului Duh. Și de asemenea, nici o slujbă, nici o sfântă liturghie nu se termină fără de slavă ție, Hristoasă, Dumnezeul nostru, nădejdea noastră, slavă ție, sau prin îndemnul pe care cântărețul aduce preotului, binecuvintează, înțelepciune, binecuvintează. De aceea, drept măritor creștin, cei care vin la Sfintele Slujbe, li se imprimă această caracteristică de mulțumire, de a fi mulțumit și de a binecuvânta pe Dumnezeu, astfel încât ei să spună împreună cu prorocul David că lauda lui pururea în gura noastră, sau lauda lui pururea în gura mea. După cum ne spune psalmistul în capitolul 33, psalmul 33 al psaltirii. Oamenii arată de multe ori nerecunoștință față de Dumnezeu și față de ceilalți oameni. Însă nerecunoștința în cel mai înalt nivel, nerecunoștința cea mai mare ca păcat strigător la cer, este nerecunoștința pe care iudeii au manifestat-o față de Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Iar această nerecunoștință este exemplificată de Mântuitorul în pilda care se citește astăzi, în Duminica 13-a după coborârea Duhului Sfânt, Evanghelie pe care Hristos o spune cu foarte puțină vreme înaintea îngropării, înaintea patimilor și răstignirii sale, în Ierusalim, în templul din Ierusalim, fiind de față toți preoții, bătrânii, învățătorii poporului lui Israel, cei care au consimțit la răstignirea sa. Dar să vedem ce spune textul Evangheliei. Era un om oarecare stăpân al casei sale, care a sădit vie și a împrejmuit-o cu gard. A sădit teas, a clădit un turn de pază, a dat-o lucrătorilor, iar el s-a dus departe. După cum bine știm, acel om, stăpân, gospodar pe casa lui, nu este altul decât Dumnezeu. Este foarte interesant că omul se rușinează să îl numească pe Dumnezeu om. Încă din cele mai vechi timpuri, din antichitate, în religiile orientale, mistice orientale, dar și astăzi, omul numește pe Dumnezeu fie după stihiile naturii, fie ca o energie impersonală, dar se rușinează să numească om. Pe de cealaltă parte, însă, Dumnezeu, care a făcut pe om cu toate păcatele sale, cu toată micimea sa pe care el însuși a dorit-o neascultând de Tatăl cel Ceresc, Dumnezeu nu se rușinează să se numească sau să se asemene cu om. Iată de ce și în această Sfântă Evanghelie, Hristos spune această pildă, asemănându-L pe Dumnezeu cu om. Și în alte părți, în numeroase alte părți, Hristos spune despre El că este Fiul omului, El care este Dumnezeu. Deci, în această pildă, omul gospodar îl reprezintă pe Dumnezeu. Via este simbolizată de poporul lui Israel. Gardul din această pildă reprezintă legea. Legea prin care poporul Israel se deosebește de celelalte popoare, legea care, sau prin care, poporul Israel propovăduiește pe Dumnezeu și celorlalte popoare. Teascul drept măritor creștin este Hristos, este Mesia, sau promisiunea venirii lui Mesia cel mult așteptat, promisiune care îi adapă, le adapă setea după venirea unui răscumpărător. Însuși Mântuitorul Hristos spune că este apa cea vie. Veniți la mine toți cei însetați, ne spune Mântuitorul Hristos, și eu vă voi adăpa pe voi.
Iar în convorbirea cu femeia cananeancă, Mântuitorul Hristos îi spune că dacă ai fi știut darul lui Dumnezeu sau puterea lui Dumnezeu și cel care este, cel care spune dă-mi să beau, tu ai fi cerut de la el și el ți-ar fi dat apa cea vie. Turnul din această pildă este templul. Turnul este templul de pază. Pază a cui? Pază a oamenilor care intră în el. Iar lucrătorii întocmiți, lucrătorii acestei vii, nu sunt alții decât fariseii, bătrânii, preoții și învățați iudei, care au primit via, adică poporul Israel, ca să, ca să o lucreze și să aducă roade binecuvântate. Și apoi s-a dus departe, ne spune Sfântul Apostol și Evanghelist Matei. Ce înseamnă acest s-a dus departe? Pe de o parte, spune Sfântul Nicolae Velimirovici, că acest departe înseamnă respectul libertății omului. Că-și poate Dumnezeu să stea departe de poporul său? Nici de cum. Dar se retrage pentru a-i da posibilitatea omului să-și manifeste libertatea, libertatea de alegere. A trăi în conformitate cu poruncile lui Dumnezeu sau a refuza poruncile lui Dumnezeu. Un refuz este și acel sincretism între poruncile lui Dumnezeu și voia sa personală. Dar această imagine a lui Dumnezeu care pleacă departe simbolizează și răbdarea păcatelor oamenilor. Pentru că Dumnezeu nu se întoarce să pedepsească pe om imediat, ci mult, mult îl așteaptă ca să se întoarcă la el. Ei bine, când a sosit vremea roadelor, a trimis pe slujitorii săi la lucrători ca să ia partea ce se cuvenea din roadele vii. Fiți credincioși, slugile sunt profeți pe care Dumnezeu îi trimite poporul Israel. Sunt cei care vin la farisei, vin la arhiereu, la învățații poporului, ca să ceară de la ei faptele bune. Căci acesta este rodul pe care Dumnezeu îl caută. Faptele bune, faptele de milostenie. Faptele bune care sunt așa datorită păzirii nelegaliste a legii lui Dumnezeu. Care este însă reacția lucrătorilor? Nu numai că nu le dă profeților nicio roadă, dar mai mult îi și omoară, îi și bajocoresc, îi și bat cu piept. Și avem drept măritori creștini, exemplul prorocului Mihea, care este bătut. Avem exemplul prorocului Zaharia, care este ucis chiar în fața templului. Avem exemplul prorocului Ieremia, care este bătut cu pietre. Avem exemplul prorocului Isaia, care este tăiat cu ferestre. Ce face Dumnezeu? Vine imediat să-și răzbune pe prorocii pe care i-a trimis? Nici de cum. Ci trimite alții și alții, în repetate rânduri, mai mulți decât aceia, poate, văzând numărul prorocilor, văzând numărul celor care le spune să păzească cu adevărat voia lui Dumnezeu, poate s-ar domoli. Dar ei la fel fac. Și atunci își spune acest stăpân, îl voi trimite pe fiul meu. Se vor rușina de el. Dar acest fiu, drept măritor creștin, știm foarte bine că nu este altul decât Mântuitorul nostru Iisus Hristos. Fiul vine la plinirea vremii când via s-a mânat, când teascul s-a uscat, când turnul s-a prăbușit sau a devenit peștere de tâlhari, când lucrătorii s-au împietrit, și când gardul s-a scurpat, făcând din poporul lui Israel un popor al idolatriei și al păgânismului. Ei bine, însă, așa cum pe acest fiu al stăpânului l-a ucis, așa l-a ucis și pe Fiul lui Dumnezeu.
Dar 1000 de ani, atâta vreme cât le-a trimis proroci, profeți, nu le-a fost îndeajuns fariseilor, învățaților, cărturarilor, idei, să înțeleagă faptul că nu poți scăpa de omul lui Dumnezeu ucigându-l. Dacă este omorât, mai deplin trăiești, mai aspru mustră, mai grea devine conștiința lor. Au ucis pe toți prorocii. Au ucis atât de mulți încât, după câțiva ani, le-au ridicat monumente pentru că nu suportau mustrarea de conștiință. Ce înseamnă să ucizi pe omul lui Dumnezeu? Înseamnă să-l trimiți la Dumnezeu. Înseamnă să-l faci de 1000 de ori mai puternic decât era în rugăciune și în mijlocirile față de Dumnezeu. Ce au făcut? Au zis să-l ucidem și să luăm noi moștenirea lui. Și s-au dus, l-au scos afară din vie și l-au omorât. Foarte ușoară soluție, dar atât de ușoară încât i-a dus în iad, i-a dus acolo unde este și durere și întristare și suspin. Este interesant faptul că Sfântul Matei dă aceste detalii, că l-au scos afară din vie. Știm foarte bine că Mântuitorul Hristos a fost scos din oraș și a fost ridicat pe Golgota și acolo a fost ucis. Toți Sfinții Evangheliști arată modul morții Domnului nostru Iisus Hristos. Dar această scoatere afară din vie mai are și un înțeles ascuns. Iar acel înțeles este că au tăgăduit rădăcinile, că au tăgăduit seminția Mântuitorului Hristos, pe care l-au dat să-l ucidă nu cei din neamul lui, ci romanii, cei de alt neam. Și un alt înțeles este acela că în afara cetății sau în afara viei ucigându-l, în afara acelui gard ucigându-l, vrea să se spună prin aceasta că pentru că nu au păzit legile simbolizate de gard, pentru că le-au păzit, dar într-un chip legalist, aceste legi au adus la uciderea lui Hristos, după cum se spune și în Scriptură, că litera ucide, iar Duhul face viu. Drept măritor creștin, Mântuitorul Hristos, după ce le spune această pildă, întreabă pe farisei ce se va întâmpla atunci când se va întoarce stăpânul vii. Sfântul Marcu și Luca spun că Mântuitorul a spus ce li se va întâmpla, iar Sfântul Matei spune că fariseii, bătrânii poporului Deu, au spus ce li se va întâmpla acelor. Să fie oare contradicție între Sfântul Matei și Sfântul Marcu și Luca? Nici de cum. Dar spune Sfântul Nicolae Velmirovici, interpretând aceste evanghelii, că înainte Mântuitorul Hristos a spus ce li se va întâmpla și apoi i-a întrebat pe aceia: dar voi ce credeți? Iar ei răspund, așa cum știm, așa cum am citit și astăzi, că via o va da altor lucrători care vor da roadele la vremea lor, iar pe lucrătorii viei îi va pierde. Și când Mântuitorul Hristos le spune că piatra pe care ne-au băgat-o în seamă zviditorii aceea s-a făcut în capul unghiului, de la Domnul s-a făcut aceasta și este minunat în ochii noștri, li s-au deschis ochii fariseilor, au înțeles că se vorbește despre ei și spune Sfântul Apostol și Evanghelist Luca, în capitolul 20, versetul 16, să nu fie. Adică să nu se ia de la noi această lege, această credință, această învățătură și să se dea altor neam. Drept măritori creștini sunt, după ca și la alte evanghelii,
Ca și în oricare cuvânt pe care Mântuitorul Hristos ne-l spune, se pot desprinde numeroase învățături. Dar astăzi ne vom opri la una singură. Pentru darurile multe date de Dumnezeu omului, el așteaptă vorba românului mult și bine ca omul să-i dea rod. Care este rodul? Nu vrea banii, nu vrea casele noastre, ci vrea faptele noastre de milostenie. Dacă omul, în schimb, nu îi dă aceasta, ca și Dumnezeu, să-i dea în dar raiul, după mult timp, Dumnezeu ia moștenirea de la om și o dă altora, care vor da, prin comparație cu aceia, acele roade la timp. Precum ferească Dumnezeu un preot sau un slujitor al Sfântului Altar care greșește față de enoriașii săi. Enoriașii săi, dacă sunt și au Duhul lui Dumnezeu în ei, îl iartă odată, de două, de nouă ori. Dar dacă slujitorul respectiv rămâne în greșeală, la un moment dat vor cere despărțirea de el, tot astfel și Dumnezeu, într-un mod infinit, depărtat de om, exprimând prin aceasta bunătatea sa, va amâna foarte mult și îi va da omului timp de pocăință, spun Sfinții Părinți, până la sfârșitul vieții sale, dar dacă nici atunci omul nu se va pocăi și nu va aduce rodul său de pocăință, Dumnezeu va lua viața veșnică de la el și o va da altă. Să zicem și noi să nu fie la niciunul dintre noi ceea ce au spus fariseii și să facem, frați creștini, roade de pocăință, astfel încât Dumnezeu să ne binecuvinteze, după cum și noi l-am binecuvântat în viața noastră, astfel încât Dumnezeu să ne laude așa cum și noi l-am lăudat în viața noastră, spre a noastră mântuire și spre comuniune veșnică într-o împărăția sa. Amin. Să zicem toți, din tot sufletul și din tot